când ai fost senator în mandatul 2012-2016, ai fost aproape de Crin Antonescu. Știu că te aprecia, știu că erai în cercul lui apropiat. Haideți să discutăm despre asta. Asta mă face automat subiectiv, dar mă voi poziționa exact ca la începutul emisiunii și cu asta poate că închidem cercul ca să fiu neplăcut până la capăt, dar asumat, să ne înțelegem. Cred că astăzi și aceasta este invitația mea pentru toți cei ce ne urmăresc, indiferent ce ne-ar scrie și indiferent ce ar comenta. Cred că astăzi trebuie cu toții să reducem la simplu și la onest opțiunea pe care o avem de făcut. Dacă ești în țară și jumătate din familia ta e în străinătate beneficiind de toate libertățile, drepturile și bunăstarea pe care Uniunea Europeană o împarte în mod frățește cu domniile lor, membrii familiei tale, îmi pare o grosolănie să votezi altă opțiune decât cea pro-europeană. Dacă ești în străinătate și beneficiezi de toate acele libertăți, dar îmi spui ce mi se cuvine mie în România pentru a te simți tu respectat în străinătate, îmi pare din nou o grosolănie. Am să o spun așa: deveniți onești și puneți-vă această întrebare. Vreți cu adevărat să renunțați la tot ceea ce înseamnă Europa? Vă puteți imagina viața voastră. Și după asta, lucrurile se simplifică extrem de mult. Opțiunile sunt între cei ce iubesc libertatea noastră, democrația noastră și țara noastră la modul patriot și cei ce ar fi bucuroși să o vadă dezlânată, dezorganizată, cu poalele ridicate în cap pentru orice trecător, da de ne mai dă cineva ceva, în sensul în care să punem totul sub semnul întrebării. Și dacă îți pui întrebarea asta la modul onest, acolo vei vedea cine sunt oamenii ce iubesc libertatea ta, ce iubesc dreptul tău de a te duce dimineața la Kaufland și a te înfrupta din toate minunile lumii, fără să te gândești cu ură la ele, sau a opta chiar pentru produse românești și a te rezuma să mănânci. E foarte ok. Foarte bună, zacuscă, că nu se găsesc fructe și românești, dar asta înseamnă libertatea ta de a alege. Și dacă vrei cu adevărat ca libertățile acestea ale tale de a alege ce mănânci, de a alege ce citești, de a alege la ce te uiți, de a alege cum umbli pe stradă, să rămână în picioare, opțiunile tale devin clare. Eu n-am cunoscut în această viață un om care să iubească mai mult democrația, țara și libertatea mea și a tuturor românilor în afară de Crin Antonescu.